Prin intermediul serviciilor noastre de mediere, mii de oameni au obținut un loc de muncă stabil în străinătate. Acest curs se adresează celor care încă nu vorbesc limba germană, dar sunt dornici să învețe pentru a obține un loc de muncă. Herzlich willkommen beim Silverhands Sprachkurs Helga und Hans lesen. Bine ați venit la cursul de limbă germană Silverhand, Helga și Hans citesc. Abschnitt 21. CNC-Bereich. Capitolul 21. Domeniul CNC. Der CNC-Bediener. Operatorul CNC. Der CNC-Bediener muss in der Arbeit technische Zeichnung lesen. Operatorul CNC trebuie să execute proiectul după schiță. Bedienen. A opera. In der Arbeit bediene ich verschiedene CNC-Maschinen. La locul de muncă, operez pe diverse mașini CNC. Der CNC-Programmierer. Programatorul CNC. Der CNC-Programmierer erstellt vor der Bearbeitung das nötige CNC-Programm. Programatorul CNC concepe corespunzător programul CNC. Programmieren. A programa. Ich kann die CNC-Maschinen nicht nur bedienen, aber auch programmieren. Am competențe de operare și programare a mașinilor CNC. Mașini, comandă numerică. Die Steuerung. Programul. Ich kenne mich in Heidenhain-Steuerung sehr gut aus. Mă descurc foarte bine cu programul Heidenhain. Jetzt kommt die Zeit für Wiederholung. A venit momentul pentru o scurtă recapitulare. Der CNC-Bediener. Operatorul CNC. Der CNC-Bediener muss in der Arbeit technische Zeichnung lesen. Operatorul CNC trebuie să execute proiectul după schiță. Bedienen. A opera.
In der Arbeit bediene ich verschiedene CNC-Maschinen. La locul de muncă, operez pe diverse mașini CNC. Der CNC-Programmierer. Programatorul CNC. Der CNC-Programmierer erstellt vor der Bearbeitung das nötige CNC-Programm. Programatorul CNC concepe corespunzător programul CNC. Programmieren. A programa. Ich kann die CNC-Maschinen nicht nur bedienen, aber auch programmieren. Am competențe de operare și programare a mașinilor CNC. Mașini, comandă numerică. Die Steuerung. Programul. Ich kenne mich in Heidenhain-Steuerung sehr gut aus. Mă descurc foarte bine cu programul Heidenhain. Das wäre für heute alles. Auf Wiederhören im nächsten Abschnitt. Eure Helga und Hans. Atât pentru astăzi. Pe curând. Ne auzim în următorul capitol. Cu drag, Helga și Hans. Silverhand, calea dumneavoastră spre succes.